Și mulțumim lui fratele nostru Coman pentru invitație. Suntem alături de el oricând. Ia! Să distrăm toată lumea aici la Cluj-Poa. Să distrăm toată lumea aici la Cluj-Poa. Haideți să începem programul, că a venit uragan. Să distrăm toată lumea aici la Cluj-Poa. Să înceapă petrecerea, să înceapă petrecerea. Mica greață cu dulceață, Elsa, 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 prințesa Disney care îmi dă viață. Elsa, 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 mica greață cu dulceață, Elsa, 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 prințesa Disney care îmi dă viață. Elsa, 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 și apoi fă șpagatul, pune-te dalatul, mâinile răstat așa ca are satul. Sus, sus, bărbia, scoate pieptul în față, asta greață cu dulceață.